Mațe? Domnul Rolf, da. Rolf. E ca și cum am construit câte o piramidă la fiecare live, din cărămizi mici de audio și video. Dar ideea e să demontăm niște imagini care par de nedemontat. Deci sunt atât de fixe pe ecranul televizorului, Iconuri, da. exact, încât nu poți să le atingi. Da, deci marți, cam tot pe la ora la care a ieșit Zona Liberă. Da, exact. Suntem Sincronizare. acolo la control, pe 2 ecrane. Se potrivește, e un fel de desene animate. Ce fac. Da, e un fel de desene animate. Sunteți desene animale mai greu.